Bine te regăsesc! Cu siguranță că și tu ești una dintre persoanele care ascultă podcasturi, își cumpără cursuri, participă la cursuri, la conferințe, la seminarii, citește, poate în fiecare zi. Dar cât din ceea ce citești, auzi, aplici, cât din exercițiile pe care le auzi, ceea ce ți se transmite acolo, chiar vii și pui în practica ta de zi cu zi. Asta e o provocare și e o problemă pe care o întâmpin foarte des în cabinet și în relația cu clienții, că sunt plini de informații. Capul lor bubuie de noțiuni, de cunoaștere, poate au uneori informații mai avansate decât le-aș avea eu, dar de pus în practică deloc. Întreabă-te când ultima dată chiar ai aplicat și ai pus în practică un exercițiu pe care l-ai auzit. Eu, de felul meu, sunt disciplinată și asta m-a ajutat pentru că, indiferent unde am citit un exercițiu, dacă am ascultat ceva, am venit și l-am aplicat în practica mea personală sau în cuplul meu sau cu copiii mei. Pentru a-l aduce mai departe și pentru a-l implementa în viața mea sau în relația mea de specialist cu clienții mei, întâi l-am testat pe mine. Și îmi place să testez, îmi place să practic, îmi place să fac acel exercițiu, să văd dacă dă roade sau nu, sau ceea ce am auzit, să probez pe corpul meu, pe experiența mea, pe viața mea și să văd dacă într-adevăr funcționează sau nu. Suntem plini, spuneam, de informație, dar vorba românului, practica ne omoară. Am lucrat chiar săptămânile trecute cu mai multe cliente și am început cumva, că asta e baza, cu relația cu sine, relația cu tine. Și întrebam cât de mult se poate uita în oglindă și să o privească, că era o clientă, să o privească pe cea femeie din oglindă. Dacă se poate uita la ea, dacă o poate primi, dacă o poate îmbrățișa, dacă se poate uita în ochii ei. Dar nu neapărat când se machiază, nu când își aranjează părul, nu când se pregătește pentru a pleca la serviciu sau pentru a ieși în oraș, ci pur și simplu să stea să privească câteva minute femeia din oglindă. Și n-a putut. Și n-a putut să se uite și nici măcar nu știu cât a cunoscut-o, sau cel puțin mi-a declarat că nu o cunoaște pe femeia din oglindă. Vin către tine cu acest exercițiu și să-ți dai voie astăzi să te uiți în oglindă și să vezi dacă tu cunoști persoana din oglindă. Îți este cunoscută cea pe care îl privești sau o privești în oglindă? Ai o relație cu tine? Pentru că, dincolo de toate, prima dată începem cu noi. Și prima relație și cea mai importantă relație este cea cu noi înșine. Dar nu știm să o avem, pentru că nu ne-a învățat nimeni la școală, pentru că nu ne-a învățat nici în familie, poate. Ne-a învățat să ne uităm în exterior, ne-a învățat să avem performanțe, să învățăm mult, să devenim cineva, dar nu neapărat de a ști cine suntem și de a vedea care ne sunt dorințe sau dacă ne cunoaștem. Întreb des cei cu care lucrez: tu ai o relație cu tine? Te știi? Îți știi dorințele, îți știi preferințele, știi când să spui da, știi când să spui nu, știi să te oprești, știi să îți spui punctul de vedere? Te cunoști? Îți cunoști corpul? Ești conectat cu corpul tău dincolo de cutia, da, care de aici, cutia, mintea, da, și tot ce conține ea, informații, cunoaștere, domeniul în care activezi și poate ești cel mai bun. Ești conectat și la corpul tău? Îl simți, îl asculți, că uneori poate nu mai poate, că poate strigă, că e epuizat sau nu are nevoie de niște lucruri sau poate are nevoie de niște lucruri. Astăzi vin cu o reamintire pentru a vedea și a vă adresa această întrebare: cine sunt? Oare știu cine sunt? Oare eu chiar am o relație cu mine?
foarte multă vreme și am mai povestit asta, nu am avut și nu am știut să am o relație cu mine. Doar am funcționat mecanic, așa mi s-a spus, că trebuie să-ți faci un viitor, trebuie să ai o meserie, să fii cineva, să-ți fie bine, dar neavând neapărat o relație cu mine, cu Ana. Și povestea mea cumva sau, da, povestea în care am trăit ea era cea a rățuștii cea urâtă. Așa am crezut mereu că sunt rățușca cea urâtă și foarte greu mi-a fost să am o relație cu mine. Și îi mulțumesc acum poveștii mele și că am trăit acest lucru ca să pot să-mi dau voie de fapt să mă cunosc. Și am luat din acea experiență ce a fost mai bun, partea de lumină și am dezvoltat-o. Și chiar dacă mi-a fost greu să mă uit la mine, chiar dacă mi-a fost greu să mă privesc, chiar dacă mi-a fost greu să mă întreb cine e persoana din oglindă, reușesc pe zi ce trece să am o relație din ce în ce mai bună cu femeia pe care o văd în oglindă. Și deși foarte multă lume îmi spunea că sunt frumoasă, că sunt inteligentă, că radiez în unele situații, eu nu puteam vedea. Deși era un auditoriu întreg care îmi spunea acest lucru, că nu sunt urâtă, că nu am un defect, degeaba toate acele voci nu puteau să bată vocea mea interioară. Și pentru mine asta a fost o provocare și m-a dus, de fapt, revenind la tema, da, pe care am abordat-o astăzi, să-mi dau voie să învăț să am relația cu femeia din oglindă pe care eu o văd și să realizez că atât cât se poate astăzi, în versiunea de astăzi, da, mă pot uita și pot să spun că sunt frumoasă exact atât cât am eu nevoie, că am o frumusețe interioară, că am o frumusețe exterioară și că îmi dau voie să mă bucur de ea, că îmi dau voie să o transmit și lumii, familiei mele și celor din jurul meu. Te las cu întrebarea: cine ești tu, dacă ai o relație cu cel cea din oglindă pe care îl vezi și cu reamintirea a cine ești tu de fapt și să vezi ce-ți răspunde persoana din oglindă. Mult succes la a practica exercițiile, pentru că chiar o să facă diferență în viața ta. Și uită-te ce ai ascultat astăzi sau ce ai auzit astăzi sau ce ai citit astăzi și pune în practică și vezi că se va simți diferit decât doar o informație în cap pe care o ai și în câteva zile o uiți sau dacă nu o uiți rămâne acolo. Da, nu e ușor să punem în practică, dar asta duce la o viață nouă și asta duce la versiunea noastră mai următoare, din ce în ce mai bună și variantele noastre din ce în ce mai bune. La mine a funcționat și funcționează și de asta vin și o aduc ca și exemplu, că practica nu m-a omorât și dimpotrivă m-a făcut să fiu o variantă din ce în ce mai bună și să am o relație cu mine și viața mea să devină din ce în ce mai bună. O zi liniștită, veselă să aveți și în relație cu voi.